Sunt frumoasă rău de tot. Sunt Melissa frumoasă. Dar ce drăguțe sunt extrem de drăguțe. Dacă nu m-ar pupa cu tine, dacă sunt extrem de drăguțe, poate mai fi frumoasă. Oh, Fanny, sunt drăguță. Sunt drăguță, sunt frumoasă. Sunt frumoasă rău de tot. Dacă nu aș fi așa de rea, dacă fi scrie, sunt rău de tot. Sunt Melissa frumoasă, rău de tot. Sunt extrem de frumoasă. Dar sunt Melissa și am multe prieteni. Acum haideți prezint care cu căștile. Dacă nu sunt Melissa frumoasă, hai să începem aia cu căștile. Hai! Ce cute sunt eu cu machiajul meu. N-ai să prietenul de-a mea? Da, ha. Sunt frumoasă. Dar mai este una. Mamă, ce frumoasă sunt, dacă n-ar fi. Da. Sunt frumoasă. Telefonul meu doresc și eu iPhone 14, dar mi-a dorit un iPhone 14. Dacă nu hater, hai că începe haterul meu. Haide! Da, ce frumoasă sunt. El este Victor, haterul meu oficial. La. Da. O urăsc pe Melissa, dar ce urât pe sunt prietenele ei, așa. Aia cu căștile era frumoasă, dacă n-avea machiaj și mi-ar face rău Melissa. Cu fratele de 3 ani m-a supărat și m-a dus la o destinație ciudată care nu vrea să spun, dar ceva serios ciudat. Cu dânsa, ea era bună și acum a devenit rea.